Salutare, dragi prieteni, eu sunt Gabri și azi o să vă arăt cum să vă colorați armura din piele. Ok, eu mi-am colorat armura, nu știu de ce merg așa de mult, dar... nu știu. În fine, o să aveți nevoie de pur și simplu o culoare. Știu că în unele filmulețe sunt, de exemplu, hoți cu armură colorată în negru și vreau să vă arăt cum să vă colorați și voi armura în negru. O să vă trebuiască Inkstep, acesta, o găleată cu apă și cel mai ușor, un caludron. Un caludron. Ok, caludron, găleată cu apă și apăsați. Acum vă luați armura de piele, pur și simplu. Mă enervez deja pentru că nu merge. Așa. Acum apăsați odată până se termină. Și gata. Apoi e simplu. Dar vă puneți pe voi. Și după, scuzați că apar prea multe reclame, adică și face și vreau să vă arăt ceva care să vă ajute să vă puneți armura fără să o cărați. Ole! Cu voi. Și puteți pune mai multe armuri. Deci, o să vă învăț acum. Este ușor. Ok. Faceți pur și simplu un plus. E bună. Ea crede că filmez pe ecran. E Iona lângă mine. Și vreau să vă zic că eu azi plec la Păiseni și o să apară un vlog nou. Azi, da. Deci, o să vă trebuiască. Ce o să vă trebuiască? Vă trebuiască drop dispenser. Mă scuzați, mereu un curs dropperul cu dispenserul. Deci, dispensere, un dispenser, un soul sand și scuzați-mă că mai casc așa din când în când. Un pressure plate, nu contează de ce e. Eu mai degrabă puneți-l din piață. Apoi luați-vă o armură. Okay? Deci, trebuie să puneți dispenserele în această ordine, îndreptate așa. Aici, așa. Acum, vă dați asta jos și vă puneți aici casca, aici chest plate-ul, aici pantaloni și aici pantofii. Ok, apoi puneți aici un soul sand, un pressure plate, dar puteți depozita, de fapt, puteți depozita mult mai multe, cum să zic, ok, o să fac aici mai încă 4 și tot din gură. O să le umplu pe acestea cu apă. Apoi pun două culori. De exemplu, alb cu ce? Portocaliu. Ok, portocaliu aici și alb aici. Ok, și o să vă luați armura frumos de piele. Dați asta jos. Fine. Și vă colorați așa frumos. Sunt nebună. Ok, unde e asta?
chest plate-ul. Aici e casca. Pantalonul. Și buții. Ok, cum mai facem? Pentru că, nu, ce să faci? Ce să ci faci duminica? Ok, o să... Asta e așa. Acum, mai luăm o dată o armură de piele și o colorăm. În orice culoare vreți. Nu e obligatoriu să le colorați culorile care le colorez eu, pentru că nu sunt regina lumii sau ceva gen. Acum punem ce casca. Nu mă uit repede. Putut pokerul tău. Ok. Și acum ultima. Pus. Aici n-am pus. Ok. Acum ultima. Luăm o armură de piele. Iarăși. Și o colorăm. Ok. Nu. Eu o colorez în galben. Așa. Gata. Acum, simplu. Pur și simplu acoperiți dispenserele, dropperele, sau dispensere ce sunt, cu orice bloc. Numai în mijloc să fie gol. Adică să fie așa. Acum, trebuie să vă asigurați că nu aveți o mură pe voi. Bine, acum o să vă fac o demonstrație. Dacă nu mă vedeți. Ok. Vrem să jefuim o casă. Foc. Și așa puteți să faceți multe. Pentru că... Na. Acum eu vă aș să vă faceți câte una ca să arate ceva gen. Uitați. O să vedeți cum arată. Va ieși așa. Mergem la furat. Sunt gata. Ok, și cam atât și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, vă rog să dați un like, să vă abonați și să-mi scrieți în secțiunea de comentarii. Voi jucați Minecraft? Aștept un răspuns. Eu aștept răspunsurile voastre. Eu am fost Gabri. Azi v-am prezentat cum să vă colorați armura din piele. Sper că ați reținut încă o dată. Eu am fost Gabri și noi ne vedem data viitoare.